Cu mic, cu mare, ploieștenii s-au strâns la ceremonia organizată ca în fiecare an de către autorități de 1 decembrie. Nici anul acesta n-au lipsit discursurile aleșilor locali. România este tot ceea ce visăm, de aceea de ziua națională noastră a tuturor vă doresc la mulți ani. A urmat ceremonia depunerii de coroane la statuia lui Mihai Viteazul, dar și survolarea zonei de către avioane ușoare spre bucuria celor mai mici dintre participanții la ceremonie. Evenimentul s-a încheiat cu defilarea trupelor și prezentarea tehnicii de luptă. Chiar dacă defilarea în sine n-a fost la fel de fastuoasă ca în anii trecuți, militarii au fost întâmpinați cu aplauze.